diferită, nu este chiar o carte, este un tablou al suferinței umane într-o perioadă foarte grea pentru noi toți și pentru poporul român. Înainte de a intra și a spune câteva cuvinte despre această carte, să le urăm bun venit oaspeților din afară și să vi prezint. Doamna Helen Frisch, scriitoare, membru Asociației Scriitorilor din Germania. Domnul Dumitru Filip, profesor coleg de facultate cu domnul Gociu, din Ottawa, Canada. Domnul Constantin Peșcotaru, membru Uniunii Scriitorilor din România, Domnița Neagu, doamna Domnița Neagu, poetă, grupul Milenium, poetul Doru Fometescu din Târgu Jiu, scriitorul Florian Băidean din Târgu Jiu, Ion Bociu, scriitor Târgu Jiu, Gelu Negra, scriitor Severin București. Începem cu, ca să-i pun în dificultate pe domnul Victor Rusu, să-l caute pe sală pe domnul Gelu Negra. O invit la microfon pe doamna Valentina Mazilu să ne citească cuvântul de salut al lui Gelu Negra, care este în Malta. Domnule profesor, doamnelor și domnilor invitați, îmi exprim profundul regret pentru faptul că motive independente de voința mea mă împiedică să fiu acum împreună cu dumneavoastră, așa cum din toată inima mi-aș fi dorit. Sufletele sunt însă ca întotdeauna alături de cei care mi-au fost la vânjul mare, în urmă cu, să trecem peste acest detaliu jenant, mi-au fost așadar minunați profesori, domnul Grigore Gociu, înțelegător, dincolo de limitele didactice admise uneori, și doamna dirigentă Ana Gociu, răbdătoare, nu odată, până dincolo de limitele omenești, posibile cu unii dintre elevii dânsei, nu e cazul să mai precizez autocritic la cine mă refer. Îl felicit de data aceasta pe autorul Grigore Gociu pentru încheierea cu succes a trilogiei Căminul Racoviță, cu speranța că ea nu va fi cea din urmă din scrierile sale. Urând lansării de astăzi succesul pe care îl merită, permiteți-mi să vă împărtășesc câteva reflexii personale provocate de lectura cărții. Textul va apărea peste câteva zile în paginile revistei Uniunii Scriitorilor din România, Luceafărul de dimineață. Despre devenirea prin suferință. Recenta apariție a ultimei părți din trilogia Căminul Racoviță, semnată de Grigociu, mai curând ridică întrebări decât livrează răspunsuri și oferă certitudini de ordin literar. În ce compartiment al genului subiectiv își află locul o astfel de scriere? Avem de-a face cu un eșantion de memorialistică onestă și nimic altceva, cu fragmente dintr-un Bildungsroman, cu o autobiografie mai mult sau mai puțin romanțată, cu un jurnal travestit în narațiune, cu câte ceva din fiecare, respectiv cu o mixtură epică acrosantă, dar primejdioasă, dată fiind ingenuitatea impetuoasă cu care autorul plonjează în necunoscutul unei întreprinderi literare seducătoare, deloc lipsite de riscuri, însă. Și ca și cum atâtea nu erau de ajuns, tuturor acestor interogații li se mai adaugă una esențială. În ce ecuație evaluativă accesi texte de acest fel? Fiindcă nu poți să nu-i dai dreptate unui comentator avizat al genurilor biograficului. Eugen Sivion, care într-o carte ce poartă chiar titlul derivat din sintagma ghilimetată, mărturisește și avertizează că este greu să judeci astfel de scrieri cu obișnuitele criterii critice, pentru că ai sentimentul că valoarea lor depășește literatura pe care în mod inevitabil o conțin.
Până ajunge însă la faza formulării verdictelor, îmi pare potrivit să configurăm succint morfologia celui de-al treilea volum al cărții și să procedăm la inserarea acestuia în structura ei de ansamblu. Pentru că cine de evidență poate și de normalitate, faptul că ultima treime a căminului Racoviță prezintă câteva diferențe notabile și semnificative în raport cu primele două părți. Ceva important se întâmplă în cei 2 ani terminale ai studenției protagonistului, iar schimbările cu pricina atrag după ele consecințele diverse și neașteptate. Faptul că, de exemplu, personajul accede în grupul bursierilor este un astfel de eveniment de răscruce care își pune spectaculos pecetea pe existența sa ca entitate socială, dar nu numai. Grija devastatoare pentru procurarea îmbucăturii salvatoare de pâine dispare sau se stompează coborând în amintire. Concomitent, chinuitoarea devenire prin suferință migrează și ea către sublimarea într-un concept intelectual, stigmatul peren al unei epoci istorice indigene și opresive, nemai reducându-se la realitatea care fusese efectivă, dură, devastatoare la modul fizic. Desigur, eroului îi revin frecvent în memorie episoade umilitoare din viața de student sărac. Anamneza nu are însă impactul psihologic și nici forța de impresionare a evenimentelor trăite și relatate în direct. Eliberarea de grija prea zilnicei pâini, cum spune poetul, îi schimbă personajului narator viziunea asupra lumii. Îl face să ridice privirea din farfuria cu firimituri și să scruteze cu un plus de interes și de empatie ambientul. Orizontul de percepere a evenimentelor se lărgește progresiv. Odată cu creșterea capacității comprehensive pe care noua vârstă în care intră personajul o amplifică sensibil. Aproape, fără să-și dea seama, povestitorul se desprinde din post-adolescența patetică în care întârziase dincolo de granița biologică în primii 2 ani de studii, plonjând în spațiul juventății asumate ca etate a celor dintâi răspunderi sociale și individuale majore. Acestea din urmă, situate în chip firesc, tot mai aproape de maturitatea virilă care prinde să-și facă simțită prezența în gesticulația curentă a protagonistului. Atunci când iubita sa de inimă, A.A., îi anunță deznădăjduită arestarea și aruncarea în închisoare a tatălui ei, tânărul rostește fără să stea mult pe gânduri. Lasă, vedem noi ce facem. Acest noi, mai degrabă instinctiv decât rațional, marchează depășirea naturală a pragului dintre cunoaștere și implicare. Sau, altfel spus, distinge hotărâtor între compasiunea circumstanțială și angajamentul pe termen nedefinit. Când rostește cele 5 cuvinte din fraza citată, asupra cărora autorul însuși revine de mai multe ori, subconștientul personajului Grigociu procesează deja ideea vieții în doi pentru totdeauna împreună cu A.A. Lucru pe care viitorul proxim îl va și confirma de altfel. Anunțul căsătoriei încheie și epuizează una dintre dimensiunile fundamentale ale existenței personajului și în egală măsură ale arhitecturii cărții, erotica. Interesant este că partea sentimentală a relației cu A.A. este învăluită în discreție și mai curând sugerată decât descrisă. Dimpotrivă, evocările iubirilor pentru nefericita Alexandra și pentru grecoaica Marianti, vibrante până la limita violenței și de natură să-i tulbure fremătător fluxul amintirilor. Către finalul cărții, rememorarea lor sună ca refrenul unui adio melancolic. O etapă romantică, frumoasă și liberă a tinereții eroului se sfârșește iremediabil. A doua dimensiune polarizantă a evenimentelor ce edifică textura narrativă din Căminul Racoviță o reprezintă socialul, văzut vazi exclusiv în dimensiunea îngrozitoarei colonii penitenciare, care era regimul politic comunist. Drama lui Ilie Andreea
Simplu țăran mijlocaș, așadar, nu vreun moșier, nici vreun chiapur, cum erau numiți gospodarii înstăriți în vremea obsedantului deceniu, sau a fostului avocat întâlnit întâmplător în târgul de vechituri al Clujului, este revoltătoare prin absurdul ei. Faptul că totul este filtrat prin conștiința unor tineri încă necunoscători în profunzimea mizerilor vieții din acel timp istoric o face zguduitoare. Pe măsura relevării detaliilor, hărțuirii, arestării și trimiterii în închisoare a părintelui studentei A.A., memoria lui Grig Gociu, cel din anii 60, nu povestitorul de azi al întâmplărilor de atunci, este asediată de alte nenorociri similare aduse lui la cunoștință de prieteni sau simpli colegi cărora le câștigase încrederea, astfel încât le devenise un veritabil, deși riscant, confesor. Fără să vrea poate, sigur, fără să facă din asta o preocupare sociologică aparte, tânărul acumulează tot mai multe informații unite sub un numitor comun, sălbatic și convergent. Imaginea unei Românii terorizate de spaime și sfâșiată de nedreptăți, acea Românie brutală și plină de contraste, care îi așteaptă pe el și generația lui după absolvire. Studenția cu farmecul ei adolescentin a ascuns-o temporar. De acum, iluziile se risipesc, iar realitatea își va intra cu suverană decizie în drepturi. Nu suntem martorii coliziunii, dar simpla ei presimțire nu face mai puțin teribilă. O altă carte prinde să se contureze la orizont, dar numai Grig Gociu știe dacă ea va fi scrisă vreodată. Deocamdată, prin cele 3 volume ale Căminului Racoviță, cititorul dispune de o sensibilă și convingătoare radiografie a ceea ce autorul definește în repetate rânduri drept devenirea prin suferință a protagonistului, care este el însuși, dar în egală măsură și congenerii săi. Constantin Noica numește acest proces complex, tulburător și, nu odată, dureros, devenire într-o ființă. Îmi cer scuze, citesc textul la prima vedere, domnul Negrea la trimistul mei, în ultima jumătate de oră. Salutăm prezența în mijlocul nostru a domnului viceprimar Cornel Folescu. Ne bucurăm extraordinar de mult. De fapt, dânsul este un prieten mai plecat nostru și este și mai apropiat de noi, așa că putem să-i adresăm și niște întrebări la o, adică îl și salutăm. De-aia este de noi, nu glumea, bineînțeles. Genul Negra vorbește și nu mai e intelectualitatea, să vorbim foarte mult de obsedantul deceniu. De fapt, am făcut o constatare că acest obsedant deceniu nu s-a terminat niciodată. Ține până în zilele noastre. Dar haideți să discutăm în ce context se întâmplă lucrurile din cartea lui domnul Gociu. În ce context istoric și politic, dar să vă spun. La 14 noiembrie 46, deci exact acum 70 de ani, deja anunța că programul lui nu reprezintă o soluție de continuitate cu tradițiile culturale. Dacă puteți să auziți așa ceva. Și începe să dea ordine să ardă cărțile. În 48-53 începe arestarea intelectualilor. Masivă arestarea intelectualilor. În 51 începe deportarea în Bărăgan, e adevărat, domnule Vitoru. E foarte trist că apar cărți din ce în ce mai dese, cu destine din ce în ce mai sfărâmate. Dureman zicea undeva, istoria unei vieți este istoria unui eșec. Deci acestea nu sunt cărți, sunt niște suferințe, niște drame, cum m-am zis mai înainte, un tablou al suferințelor, și iată, ne spun de niște vieți care au fost întunecate sau altele urmate definitiv. Deși în 53 mă arestare, prea mult lucrurile nu se schimbă, pentru că, de exemplu, în 54 este arestat și condamnat și executat Pătrășcanu. Deci omul lor. În 56 începe Revoluția din Ungaria cu altă prigoană intelectuală după ea,
Acum își desfășoară domnul Bociu studiile în această perioadă sau imediat următoare, cu alte valuri de arestări, cu alte nenorociri, cu colectivizarea care avea să fie Mirșa și țărănimea până ziua de astăzi. După o mică pâlguială a unei lămpi care părea că va da o lumină mai mare, în 71 urmează nenorocitele tezele din iulie ale lui Ceaușescu pe model asiatic, când se intră iară sub oprop cultural și când exilul întregi de intelectuali părăsesc țara, unii nu se mai întorc nici până ziua de astăzi. Ca așa cum se întâmplă de fapt și cu intelectualitatea, și cu tineretul nostru care părăsesc acum România și unii nu se vor mai întoarce niciodată. Urmează 77 cu... În 77, dacă pe compropriu pot să vă spun, că a trebuit să mă înscriu la facultatea de ziaristică pe care am pus-o practic, s-au desfințat mai toate facultățile umaniste. Ziaristică, sociologie, psihologie, mă rog, a trebuit să le fac pe toate comasate într-una singură, de fel se mai bine. De asta, în orașul ăsta nu cred că suntem 10 ani care să fie specializați pe sociologie. Bun, mai departe. În 82 mai apare nenorocire. Prigoana intelectualilor cu meditația transcendentală. Când atunci am fost martor, student fiind, de data asta eu, chemat de acasă, și a trebuit să-l dăm afară din facultate pe profesorul Golu, Mihai Golu, psiholog, care făcea antrenamente psihologice cu astronauții de la NASA. Deci oameni de valoare uriașă. Mai departe, 87 manifestațiile de la Brașov, știm toate chestii. Deci, acest deceniu obsedant nu s-a încheiat până în zilele noastre. Despre acest lucru vorbește profesorul Bociu în cartea domniei sale. Deci o carte care îți creează o tristețe extraordinară și îți te împinge la piramida lui Maslow imediat, pentru că toate simptomele ale foamei primare, foame, somn necesare, vitale ale omului, îți apar pe prim plan. Și în momentul în care te puși noaptea și ai un pat, te crezi un om fericit și împlinit față de niște oameni care n-au avut niciodată acest privilegiu, care este un lucru banal, simplu și ordinar, ca să zic așa. O să mai intervin de mai multe ori, deocamdată îl rog pe din partea editurii să vorbească, și sunt oricum foarte mulți vorbitori, pe domnul Dan Șalapa. Bun găsit tuturor, doamnelor, domnilor, stimați invitați. Povestea Căminului Racoviță, puțin în calitatea mea de atunci viitor, dar nu știam dacă se va întâmpla așa, și lector și redactor de carte și părtaș al apariției editoriale la editura Singur din Târgoviște. A început prin vara lui 2013 o întâlnire în oraș, așa întâmplătoare. Și îmi povestește domnul profesor Bociu despre proiectul acesta, că unde ar putea să publice, uite așa, niște amintiri, și îmi povestește pe scurt câteva episoade. Și în felul acesta se naște ideea romanului, a colaborării și a numelui acestui proiect, Căminul Racoviță. Nu aveam un nume pentru carte și am zis atunci, să dăm numele exact centrului acțiunii dumneata, respectiv căminul ăsta pe care tu vorbești, în care nu puteai să intri sau când intrai, erai ilegal și așa mai departe. Și în felul acesta, Căminul Racoviță devine centrul acestor peripeții. Editura Singur în Târgoviște vă salută și felicită și autorul și pe toți cei care suntem acum aici prezenți, prin Ștefan Doltăncuș, directorul editurii, și Gabriela Țiplea, directorul Departamentului Economic. M-am însărcinat să vă transmit salutul lor și toate urările de bine și de inspirație. Căminul Racoviță debutează în felul acesta în anul următor cu prima parte.
care are un succes deosebit, este și propus pentru premiile Uniunii Scriitorilor pe anul 2014. În 2015 apare partea a doua și iată anul acesta partea a treia. Fluența cu care scrie domnul profesor Gociu, autorul Grip Gociu, este absolut fascinantă. Am văzut manuscrisele, foarte puține corecturi. Practic se scrie dintr-o suflare, dânsul nu folosește claviaturile, tastaturile și monitoarele, scrie cu stiloul pe foaie albă, după care noi ne-am îngrijit de transcripția aceasta în format electronic. Cartea o citești și nu poți să o mai lași în mână. Este fascinantă și oferă, dincolo de scriitură, de stilul absolut fascinant și atractiv și profund al dumnealui, însuși este și un povestitor, să spunem așa, cu har, surprinde prin naturalețea cu care vorbește despre suferință, despre devenire și despre asumarea tuturor acestor lucruri și despre revolta asumată și în același timp neuitată, dar cu dorința de a îndrepta lucrurile. Suferința aceasta a unei generații de tineri intelectuali, studenți și alături de ei cadrele didactice și apoi, în extensie, mediul universitar, nemai extinzând problema până la nivelul întregii Românii, este o pagină din ceea ce ar trebui să constituie și statul vehicular, dar e imposibil să nu înceapă odată și odată procesul acesta al comunismului pentru a ne elibera de toate aceste fantasme și toate aceste orori ale unui trecut marcat de atâtea lucruri nefaste. Căminul Racoviță și, în același timp, Universitatea Babeș-Bolyai, la ora actuală, Victor Babeș, la momentul când domnia sa intra pe băncile ei, în 1956, începe anul întâi, are în felul acesta un istoric, are în felul acesta o pagină scrisă despre acea perioadă în care mari profesori au predat acolo și inclusiv ceea ce este important, așa nu doar ca notă biografică, ci ca notă pentru ceea ce avea să devină și intelectualul Grigore Gociu, este chiar întâlnirea cu Lucian Blaga, profesor la Universitatea din Cluj și îndepărtat atunci la epurările din anii respectiv și marginalizat într-un post de bibliotecar undeva într-un colț al universității. Sunt lucruri fascinante care ne duc de la revoltă și la extaz, de la naivitate la oroare, dar peste toate este tinerețea aceasta extraordinară, exuberantă, care învinge și mătură totul în cale. Se bat cap în cap teroarea regimului de acolo cu însuflețirea aceasta a tinerilor. Sunt foarte multe lucruri de spus aici și probabil că cei care vor mai vorbi. Vreau doar să vă mai spun că am fost onorat de această colaborare și editura singur a fost onorată de această colaborare cu domnul profesor Grigore Gociu și că această trilogie, Căminul Racoviță, este la loc de cinste în vitrina editurii noastre și inclusiv a agenției literare Singur, pe care o coordonez în cadrul grupului media Singur, Alianța Artelor. Vă mulțumesc, felicitări, domnule profesor, și sunt sigur că vor mai urma și alte lucruri pe care profesorul Grigore Gociu le va așterne pe hârtie și ne le va oferi ca și cărți în viitorul apropiat. Vă mulțumesc, felicitări! Sunt împărțiri ale cărților în fel și tip. Sunt cărți bune, cărți foarte bune, cărți geniale, dar mai sunt și cărți care trebuie scrise. Cartea Căminul Racoviță nu intră în primele categorii, este o carte necesară. Adică ea trebuia scrisă, sau cum zice prefațatorul, sunt cărți care trebuie scrise și citite.
Rog pe domnul profesor Constantin Stana, care a prefațat cartea, să ne spună câteva cuvinte. Distinse domnul și prietenul nostru Grigore Gociu, distinșilor invitați martori la acest semnificativ eveniment de astăzi, doamnelor și domnilor, am avut onoarea și plăcerea în egală măsură să prefațez primul și cel de-al treilea volum al romanului Căminul Racoviță, pe care domnul Grigore Gociu le-a scris în ultimii 3 ani cronologici. Și așa cum remarcaseră și cei care au vorbit ceva mai înainte, surprinderea a fost și pentru mine plăcută, în sensul că am întâlnit o carte altfel scrisă decât restul cărților citite până acum. Desigur că orice scriere este pusă sub semnul unei originalități subiective și tot desigur că fiecare scriere poate să-și găsească prin exegeții ei filierele necesare, adică asemănările, influențele ori eventualele paralelisme care circulă în câmpul creației beletristice. Cum am prefațat primul volum al cărții, domnului Grigore Gociu i s-a părut rotund, a spune, necesar să prefațez și ultimul volum al trilogiei, ceea ce am făcut fără să mai stau la îndoială, pentru că am avut 2 motivații temeinice. Prima motivație a fost prietenia indiscutabilă, veche și constantă, care m-a legat de autorul cărții, pe care l-am cunoscut cu mulți ani în urmă, când nici nu bănuiam că am să ajung în această postură de prefațator al cărților domniei sale. Și a doua motivație ar fi dragostea și respectul meu pentru literatură în general și pentru un anumit tip de literatură, cum este acesta înfățișat astăzi aici în special. Și Gem Negrea, și Viorel Mirea, și Dan Șalapa, și probabil și alții or să revele, sau să sublinieze, sau să remarce note deosebite, mai mult sau mai puțin discrete ale cărții. Eu n-am să mai fac iarăși vorbire riguroasă despre conținutul celui de-al treilea volum, pentru că tot ceea ce am avut de spus, cu note critice subiective, desigur, am făcut-o în prefața acestei cărți. Voi spune doar într-adaos faptul că am remarcat ca o constantă a scriturii profesorului Gociu, o anume voluptate a aducerea aminte și o anume pasiune a mărturisirii, care mărturisire, dacă nu se petrecea, ar fi putut să provoace ciudate seisme interioare, explicabile pentru o constituție umană care a traversat o epocă social-istorică dintre cele mai cumplite, tinzând prin blestemate distorsiuni ale istoriei la întoarcerea omului la stadiul ființelor primare. Ei bine, Grigore Gociu
a considerat spre cinstea domniei sale și spre onoarea și plăcerea noastră, desigur, să nu-l lase să se piardă așa în simple narațiuni ocazionale și volatile. Niște stări de fapt, o anumită atmosferă și niște drame individuale și colective în egală măsură cu care ne-a blagoslovit istoria noastră națională, începând din deceniul 6, când nici vorbă să-și caute identitatea românească cuvenită, alunecase spre urâte și blestemate făgașuri și în egală măsură este o datorie a scriitorului de a lăsa generațiilor prezente tot mai derutate, aș spune, panicate de existența însăși a vieții de fiecare zi și rătăcite în căutări cu sau fără folos, să găsească și să le dea o mărturie scrisă, deci stabilă, ca modalitate de eternizare a unei anecdote, a destinului unei ființe, a destinului social, a unei conjuncturi social-istorice, etc. Mărturii despre ce s-a întâmplat, despre stări prin care, inimaginabile stări prin care omul nu s-ar fi așteptat vreodată să treacă, doar ca să ia aminte și să facă posibil ca aceste stări de lucru să nu se mai repete. Este, aș spune, perioada cea mai cumplită din experimentul democratic al teritoriilor de la Carpați și de la Dunăre, experiențe tragice ale unui popor care n-a avut și încă n-are vocația democrației, care vocație, dacă ar fi fost într-adevăr exemplară, ar fi păstrat-o până astăzi născocitorii ei greci și nu ne-ar fi dăruit-o nouă, aruncându-ne de la înălțimea culturilor de două ori renăscute din propria moarte, această se vremea a gândirii zadarnice. Pentru că ce s-a întâmplat în cărțile scrise de Grigore Gociu este nu atât o zeflemea a istoriei, cât mai degrabă o dușmănie și o ură. Este ura ideologiilor alogene care au virusat puternic morala comunitară și ființa națională, ducându-le dincolo de pragul disperării, disperare din care e un miracol că și-a putut reveni atât cât și-a putut reveni acest popor până în zilele noastre. Încă nu-i vindecat, de aceea Căminul Racoviță, ca și alte cărți de aceeași factură, ca și cărțile care evocă gulagul închisorilor comuniste, sunt cărți de învățătură totodată, cărți de condamnare și cărți de iertare. Sigur că cine deschide aceste cărți și le citește, simte un fel de căldură interioară care vine din naturalețea povestirii. Fără mofturi și zorzoane stilistice, profesorul Grigore Gociu este un bun povestitor, cunoscător complet al suprafețelor și adâncimilor limbii române, ca orice om instruit și care se respectă. Într-o paranteză foarte mică, voi spune că vorbind despre Ion Creangă, Călinescu, în monografia consacrată
hâtrului vânător de pupeze de la București, spunea undeva că adevărații povestitori sunt cei de la munte. Nici Grigore Gociu nu este de la câmpie. Cei de la câmpie sunt gălăgioși și frugali. Eu sunt de la câmpie. Cei de la munte sunt mai statornici, mai așezați și mai cumpăniți și în vorbe și în faptele lor. Pentru că dacă la câmpie, oricât ar fi muierea de lene și se scoală la 11, cu spaima că la 12 vine omul de la muncă și nu are ce să mănânce, dacă se duce până în fundul grădinii și se întoarce cu o poală de zarzavaturi din care poate încropi vreo 2 feluri de mâncare, scăpând de domesticele corective. Ei, muntele, în măreția și semeția lui funciară, nu dă nimic la cerere, cu atât mai puțin de pomană. Trebuie să-l convingi că meriți să-ți dea ceva și mai cu seamă trebuie să-l determini să-ți roboadă, nu să-ți dăruiască. Altminte, fără aceste sforțări ale munteanului, viața ar fi cumplit de grea și nu știu dacă ar fi posibilă. În fine, profesorul Grigore Gociu are în urmă experiența retorică a profesorului de catedră, are în urmă plăcerea comunicării frecvente, cotidiene cu semenii, cu cei din preajma domniei sale, așa că era de așteptat ca și fraza narrativă din roman să aibă curgerea ei când domoală, când sprințară, în funcție de relieful anecdotic pe care acest curs al frazei îl parcurgea de la capăt și până la vărsare, aș spune. Deci, talentul de povestitor nu este unul de mirare și se înscrie în firescul zestrei spirituale a autorului de față. Ca să nu mai lungesc vorba, rememorând eu însumi experiențele de viață comune mie și autorului acestui roman, ca și întâmplările, istoria celor 3 cărți ale romanului Căminul Racoviță, încă o dată puternic sensibilizat de întâmplările mai grele decât un destin potrivnic prin care a trecut autorul, am să închei repetând retoric întrebarea de la sfârșitul acestei prefețe, pe care întrebare și-o punea el însuși, autorul: prin câte ai trecut, Grigore Gociu, ca să ajungi aici? Vă mulțumesc. Domnul profesor, și dumneavoastră toți, și noi toți. De unde apare, frate, de unde a apărut nenorocirea asta la poporul român, care s-a deformat structural dintr-o dată, încât românii și-au făcut rău singuri unii la alții? De unde e satisfacția asta să-și facă singuri ei rău? De unde, pentru că în perioada asta se întâmplă toate lucrurile urâte, toate tarele și nenorocirile, delațiunea, ce să nu mai zic, minciuna, tot, hoțiile, tot ce se întâmplă și este mai urât pe pământul ăsta, colectivizarea, de unde această submisivitate a poporului român, care a fost de ca țăranul român. Explicație și de cum țăranul român să fie de acord să vină la să ia bunul, că se pune mult problema. Domnul Gociu, parcă văd facile ale două, cu care toți îl amenințau la facultate, că îi le ia, că le trebuie să le vândă. Cum a ajuns țăranul român să zică, da, domnule, mă sun cu mâna mea, ia pământul, ia-n caie, ia-n boi, ia. Și nu i-a dat cu toporul ca primului care a pus întrebarea asta. Vrei să treci la colectivizare, să-l omoare pe loc? De unde a apărut chestia asta? Este o explicație subtilă.
inutilă a celui Alger Călinescu. Amestecul privit de rase a dus la urățirea neamului. Deci, nu știu, dar este o urățire fantastică și deci apare acest fenomen Stockholm, care înseamnă fraternizarea victimei cu agresorul. Deci apare ca un fundament la poporul român. Adică ți-a făcut rău și tu dimpotrivă încerci să ai ăsta, ți-a luat bou, ți-a luat calul, ți-a luat tot pământul, tot te duce în Bărăgan și tu fraternizezi cu el. Se dă neexplicat. Din Germania, doamna Helen Flisch ne spune câteva cuvinte. Bine v-am găsit. Iată-mă din nou la Severin, încărcată de aceleași emoții. Mulțumesc, domnule profesor, pentru invitația dumneavoastră și onoarea care mi-ați făcut-o să mă regăsesc din nou aici. Ca să încerc să-mi depășesc emoțiile care mă cuprind de câte ori vorbesc, nu sunt un bun orator. Am să dau citire câteva cuvinte pe care le-am scris imediat ce am citit și cel de-al treilea volum al cărții dumneavoastră, pentru că vreau să ascult pe prietena noastră comună, Valentina, care mi-a spus ceea ce trece prin cap prima dată e cel mai bun. Nu știu dacă este cel mai bun, sper să mă iertați dacă nu mă ridic la nivelul așteptărilor dumneavoastră, dar cuvintele mele sunt din suflet. Iată că povestea tânărului a ajuns la Universitatea Clujană, undeva din satele Olteniei, cu gândul de a trece peste toate piedicele materiale sau de altă natură și să se facă om mare singur, cum deseori mărturisește, ne-a dus din nou împreună. Un eveniment așteptat de altfel era necesar ca devenirea prin suferință să ajungă la un sfârșit și nu oricum, ci asemenea poveștilor și pasmelor noastre românești, cu acel happy end în care are loc munca, ca apoi să trăiască fericiți până la adânci bătrânețe. Spuneam după citirea primelor două volume din Căminul Racoviță, că aceste două cărți, ar trebui să devină Biblia fiecărui elev de liceu și student. Să le aibă acolo, la căpătiul lor, la îndemână, pentru a le putea răsfoi din nou și din nou, atunci când vor simți că peste ei se prevălă cerul încărcat cu cei mai negri nori, pentru că, cu siguranță, cei mai mulți dintre ei vor trece și prin astfel de momente. Trecând cortina ca la sfârșitul unei piese de teatru, după ultimul punct de-al celui de-al treilea volum, m-am simțit parcă în banca de liceu, obligată să răspund întrebării puse de profesorul meu de română. Cunoști o poveste analogă acesteia care tocmai ai terminat-o de citit? Răspunsul mi-a venit instantaneu. Probabil pentru că, dacă am fost fascinată de un personaj dintre mulțimile întâlnite în paginile citite de-a lungul anilor, acela a fost a tânărului pornit pe drumul inițierii, de la stadiul de novice la cel de om total, alături de care inima mea a bătut în ritmuri diferite și am fost incapabilă să-mi controlez lacrimile ce mi-au inundat uneori obrajii, nimeni altul decât personajul creat de marele nostru povestitor, Ion Creangă Caracal. Este adevărat, tânărul student gric, personajul acestor 3 volume, nu se află în timp și spațiu nelimitat, neprecizat, dar întreb, oare pentru liceenii și studenții de astăzi, ele nu par a fi fabuloase? Aflate într-o lume supranaturală, a căror convenții nu le cunosc și sunt greu de acceptat? Oare tânărul gric nu a fost la fel de naiv, excesiv și credul și lipsit de experiență, ca să se adâncească nu în fântâna cu apă cristalină, ci într-o, citez, lume pestriță de toate vârstele, la un șuvoi uman ce se scurgea dinspre poarta mare cu deschiderea la stradă spre 2 panouri mari fixate pe un perete. Căminul Racoviță, volumul 1. Este adevărat, tânărul gric nu intră în graj să-și aleagă galul care să plece la drum,
Asta pentru că vremurile sunt altele, povestitorul este altul. El însă urcă în podul casei și își pregătește cu aceeași griză valizoiul de lemn pe care îl vopsește în baiț maro și îi repară încuietoarea, iar locul calului înaripat este luat de trenul care îl va duce spre orașul universitar, unde îi va ieși în care și scânul roșu, că oare nu roșii sunt toți cei care se agață de hainele lui nesclipitoare, dar curate, în încercarea de a-l transforma în omul nou. Și furnicele și albinițele, așa văd eu studenții, și împăratul roșu sau verde, nimeni altul decât magistrații profesori din cărțile dumneavoastră, și camarazii, și să enumăr Tiberiu Boc, al cărui tată ridicat în martie 48 și condamnat la închisoare pentru complot împotriva statului, și Dumitru Popescu, fiul unui țăran înstărit din Novacii Borjului, și Ion Rațu, de la mine de la Turda, și Rex Balicor, student la medicină în anul 10, și mulți alții, dar nu pot să nu enumăr pe Mihai Popus, transferat din la Iași, și nu în ultimul rând, fiica împăratului, Mignona A.A., care acolo, în grădina foierului, cum dumneavoastră spuneți, plină de pergole și ronduri de trandafiri, pe o bancă, cu capul sprijinit pe umărul lui, cu mâinile împreunate, așa cum de altfel le erau și sufletele, în acea grădină, ca în fața unui altar, îi confirmă maturizarea, dându-i rang de soț iubit, pentru că are toate însușirile remarcabile: corectitudine, onoare, omenie, tenacitate. Asemenea, poveștii lui Creangă și acțiunea acestor 3 volume se desfășoară cronologic, linear, caracterizindu-se prin succesiunea secvențelor narrative, prin înlănțuire, fiind marcate de conflictul de tip exterior și caracterizarea personajelor. Părăsind însă banca de liceu, ca să las timp profesorului meu să-mi analizeze răspunsul, sigur va putea face asta după ce vă va citi cele 3 volume, așa cum probabil și cei aflați astăzi o vor face. Și revenind în acest timp și spațiu, trebuie să mărturisesc că am stat minute în șir cu ochii pierduți pe cuvântul sfârșit, întrebându-mă dacă aceste 3 volume sunt doar, așa cum dumneavoastră, domnule profesor, ne spuneți încă din primul volum, o mărturisire despre timpul care au fost și care generațiile de astăzi și cele viitoare e bine să nu le mai accepte. Și în special, întrebându-mă ce ascunde de fapt atât de învășunarea declamația dumneavoastră de ajuns. Suferința noastră, devenirea lor, nu trebuie să aibă nevoie de mai mult. Abia atunci, cu privirile încălcite printre literele cuvântului sfârșit, mi-am dat seama că de-a lungul drumului, făcut împreună cu studentul Grig în cei 4 ani de studenție, pe lângă multitudinea de sentimente pe care autorul le dezvăluie cu nonșalanță, mă gândesc aici chiar și la pasajele în care nu se sfiește, adică nu vă sfiți să vă destăinuiți iubirile, am mai simțit unul, pe care v-ați ferit să-l dezvăluiți, deși, cred eu, ați fi vrut să-l strigați în gura mare. Este un sentiment pe care l-am întâlnit de-a lungul vieții mele la alte 2 personaje reale, care mi-au influențat propria mea existență și care, cred, m-au și apropiat atât de familiar de dumneavoastră, domnule profesor. Acest sentiment l-am simțit mai întâi la tatăl meu, încă de foarte mică, când pe banca de sub pișinul mare din fundul grădinii îmi vorbea șoptit despre anumite evenimente și oameni, iar mai apoi, la unul dintre colegii mei de birou, un bănățean devenit ardelean prin căsătorie, ne spunea adesea, râzând răgușit, din generația dumneavoastră, domnule profesor. După evenimentele din 89, aveam să-i aflu povestea vieții și ea se aseamănă într-un fel cu cea a prietenului dumneavoastră din
la Ieși, Mihai Bocus. Era fiul unui preot catolic din Banat, trecut la ortodoxism ca să-și salveze cei doi băieți studenți, prea târziu însă să-și salveze propria viață, și avea să se căsătorească, vorbesc de colegul meu, în Ardeal și să ia numele soției, pierzându-și urma. Se întâmpla după evenimentele din 56, când, student în anul 4 la Facultatea Timișoreană, printr-un noroc, a scăpat de arestare, dar nu și de exmatriculare. Întreaga mea viață am trăit cu frică, ne-a spus atunci în 89 nouă celor tineri, cerându-ne ca un copil iertare că din cauza ei nu ne poate însoți în stradă. Eu cred că frica l-a însoțit și pe studentul Grig și în cei 4 ani de studenție și nu frica de foame sau de alte nevoi fiziologice, ci acea că ura pentru un sistem căruia nu i aparținea, care mutila trupuri și suflete, ar putea deveni necontrolabilă. Și în urma unei atitudini, visul de a face un mare s-a înlăuit. Căsătoria cu fata unui deținut politic, în ciuda faptului că ar putea să fie întrebat de un activist, tovarășul, cum faci tu educația elevilor, nu v-a anulat-o. Ați purtat-o cu dumneavoastră de-a lungul anilor și abia acum, prin această carte, Căminul Racoviță, ați reușit să o omorâți, să deveniți un învingător. De ajuns. Suferința noastră, devenirea lor nu trebuie să aibă nevoie de mai mult, este strigătul dumneavoastră de victorie și în același timp, moștenirea lăsată nouă și tinerilor. Într-adevăr de ajuns. Niciodată teamă, indiferent de ce natură ar fi, nu ar trebui să ne mai stea în calea năzuințelor noastre. Vă felicit, domnule profesor, și îmi cer iertare dacă n-am ajuns la sufletul dumneavoastră cu aceste cuvinte. Vă mulțumesc pentru această carte. Vă mulțumesc și pentru că, prin ea, i-ați eliberat în același timp de teamă, le-ați eliberat de teamă și pe cele două suflete de care v-am amintit, deși ele de multă vreme sunt plecate acolo sus, printre îngeri. Vă mulțumesc încă o dată pentru că m-ați primit în sufletul dumneavoastră și cred că nu este întâmplător că la aceeași pagină, în cartea dumneavoastră, 260, se regăsește o poezie care se regăsește și în ultima mea carte apărută, tot la pagina 260. Vă doresc mult succes în continuare și sper să mai citesc multe alte cărți de dumneavoastră. Mulțumim și noi, doamna Edită din German, și pentru faptul că ne-a descris cu atâta frumusețe acest poem de dragoste, pentru că până la urmă cartea poate fi luată și ca un poem de dragoste, o dragoste care nu se mai întâlnește prin curățenia ei în zilele noastre și dacă toți suntem la mai foarte multe discuții și de toate felurile și dacă tot avem bucuria și onoarea de a avea în mijlocul nostru pe domnul Cornel Folescu, viceprimarul și viitorul primar al orașului, îl rog să ne spună câteva cuvinte. Pentru că se aude. Eu vă mulțumesc pentru invitație, în primul rând noastră, domnule profesor. Vă mărturisesc că sunt profund emoționat de faptul că m-ați chemat. Aveți lângă noastră un om care, în perioada copilăriei, am fost atât marcat de poveștile bunicilor mei și a mamei mele care a fost deportată în Bărăgan. Cu atât mai mult am ținut, de obicei nu vorbesc public, am ținut să vă mulțumesc personal în numele lor și în numele celor care au suferit în perioada respectivă. E o carte document, așa cum spunea și un antevorbitor de vreme un pic. E o carte document care ar trebui pusă la dispoziția tinerilor, mai ales pentru studiu, pentru a trage învățămintele de cuvință și mai ales pentru a nu lăsa niciodată să mai întâmple așa ceva. Vă mulțumesc și sunt profund onorat de faptul că m-ați invitat. Mulțumesc frumos! De la Târgu Jiu, poetul Doru Fometescu. Aveți microfon. Vă mulțumesc.
încerc să depășesc emoția, să fiu profesional, colupial, fiind consăteanul omului de vocație, dascul Budic Gociu, Grigore Gociu, și fiindcă sunt omul satului, omul rădăcinilor de neam, am să povestesc câte ceva din geneza creativității acestui om de știință care și-a transformat biografia mai târziu de tot în la selectutea octogenară în destin literar de excepție. Este din voianul Gorjului, Ciuperceni Gorj, în apropierea Tismanei, un sat titulat după dealuri. Domnul profesor Constantin Stănățea, că e om de munte nou, este om valorit în bioliticul, dar bioliticul benefic, nu al resemnărilor, plagian, care a simțit îndeaproape anotimpurile, mugurii, pădurii și oamenii locului brâncuși, pentru că dânsul vine din această obușie a seminătății spiritului, spunea că nicio energie morală nu se pierde zadarnic în univers. Dacă aș asocia această maximă sintagmă spiritului lui Grigore Gociu, a spune că dânsul se rășuiește o religionitate simplă, profundă și o limpezire lăuntrică care l-a făcut să fie un mare scriitor. Fără aceste forțe lăuntrice, piața încrâncenată, dar transfigurată în romanul Căminul Racoviță, nu ar fi fost posibil aceste ieșiri victorioase, nonșalante. Dânsul nu și-a arătat niciodată neliniștea în fața marilor greutăți. Simbolul și sintagma acestui roman trilogie este devenirea prin suferință. Ne punem întrebarea dacă îndurarea, suferința aceasta este necesară să o acceptăm sau nu. Cum zicea poetul Viorel Mira, trăim într-o tranziență continuă, crizele modernității sunt continue. Trebuie să judecăm, să analizăm, să găsim soluții salvatoare la stările limita. Ori această carte chiar vine cu acele soluții la stările de criză, de beznă, de pierderea treptată a libertăților, pentru că una din frumoasele definiții ale culturii este găsirea drumului scurt spre libertate. Dar revenind la dragostea din tâi, satul natal, la mama dânsului, și o să revin la contextul social, la mediul studențesc, în trecerea care s-a vorbit foarte mult despre asta, și la tulburătoarele, seducătoarele și îndurătoarele iubiri, cu triumful către iubirea misterioasă care a adus echilibru, armonia în viața. Trebuie să pomenim numele mamei, Veta Stătienii, mama prozatorilor, am în stânga un mare scriitor, nu-l numesc colonel, dar colonel de profesie, Ion Cegociu, care a debutat târziu, în 2010, și, bineînțeles, sărbătoritul nostru, evenimentul de astăzi, Grigore Gociu. Mama ne dă gustul pentru înțelepciune, pentru libertate, pentru reușita în viață. Gustul creației, gustul libertății nesfârșite, al trăirii în lume onest
și în lumina devotării pentru ceilalți. Este veta stătienii și nu veta lui Constantin. Curios, pentru că femeia are un mare respect pentru inițiat, așa o știu eu, de la mama mea, care și dânsa a fost o luptătoare pentru viață și pentru creșterea copiilor. Pot spune că inteligența vine în mare măsură de la mamă și ea e o formă de bunătate, în principal. Dacă reușim să înțelegem asta, să o simțim, să o trăim, acceptăm devenirea prin suferință. Pentru că la capcanele societății de astăzi, plăcerea, luxul și altele duc către mai mari rele. Ei, dar e un paradox. Acceptăm sau nu suferința. De ce prozatorul Gric Gociu revine chiar obsedant asupra acestei sintagme, care putea să fie titlul de carte, Devenirea prin suferință. Cartea sa e o carte de învățătură creștină, de spirit creștin. Nedemonstrativ, dar sugerat. În volumul 2, la postfață, am și o cronică mai largă, intitulată Rezistența individuală prin forțele sufletești, forțele unice creative. Limpezirea sufletească l-a salvat pe studentul, fără acoperiș, fără masă, din Clujul Universitar. I-a dat acea încredere, statornicie și gustul pentru afirmare în libertatea creatoare. A trecut și peste inuitoarele iubiri, peste Marianti, Alexandra sau studenta aceea care nu s-a adaptat cu degete subțiri prelungi și cu privirea necată în lacrimi. Dânsul are un flux narrativ emoționant, vioi, limpede. Cartea face parte, în bună măsură, din proiectul existențialist, o dezvoltare exacerbată a unei personalități, om de știință, om de litere, un om pacifist, al armoniei sociale, un om modern pentru vremuri de traziență permanentă. Satul, iubirile și acceptarea suferinței, chiar spune dânsul, dacă se simțe altfel decât alții povestea vieții lui și s-a integrat pas cu pas către viziunea aceasta de armonie socială, de împlinire, alături de doamna Ana, care, sigur, nu este ca personaj secundar, dar prin credință, realitate, a fost altarul familiei, pentru că noi, creatorii, mai avem și zburdălnicii de a fi îndrăgostiți. Nu poți fi mare creator dacă nu depășești rigoarea. Acest perimetru restrâns al unor forme de comunitare sau sociale. Doamna Ana, o să vă citesc o ușoară mică poezie dedicată de dumneavoastră. Loialitate. Femeia care probează bunătatea inteligenței și nu o bluză ispititoare, ține în frâu bărbatul orgolios, nu e cazul aici, prin îngăduință și nobilă așezare. Politica sa poate misterul ei dezvăluie cultul familiei, în timp ce binevoitoare ca o mamă deretică la fericirea celorlalți. Fidelitatea e șansa ascensiunii neamului prin vremuri, oricât de aspre, dacă femeia și bărbatul o recunosc deopotrivă. E poezie? Evoluția e prin continuitate sau prin ruptură. Poezia prin
Versalbe cu poezie. Nu m-am învățat să merg în genul. Bun, dacă știți, e o poezie pentru cine simte sensibilitatea care îmi dă talentul. Polemizez foarte puțin, dar îmi face bine asta. Fără sensibilitate, trec peste evenimentul acesta interesant. Interesant, sigur că nu vii în fața noastră o prostie. Eu sunt membru a Uniunii. Am să fac și dumneata, titular. Și știu ce-i poezia. Bun, aveți că să nu prelungim momentul, avem în urmă dezbatere, dar este pe chestii particular. Haideți să până una alta și să altă trece la alt poet, la doamna Domnița Neaga, venit de la Roșiorii de Verde. Da, mulțumesc. Bună ziua, dragi prieteni! Mă bucur foarte mult că mă aflu astăzi alături de dumneavoastră, într-o atmosferă atât de elevată, distinsă, culturală, alături de prieteni pe care i-am cunoscut în urmă cu 2 ani, când tot la fel am avut o lansare de carte aici, erau zilele municipiului Drobeta Turnul Severin, moment foarte plăcut în care, vreme de câteva zile, am petrecut aici, alături de prietenii mei medințeni. Vorbim despre cartea domnului Gociu, Plic Gociu, despre Căminul Racoviță. Vorbim frumos, pe fiecare dintre noi ne-a impresionat această carte în 3 volume, peste 1000 de pagini, o carte voluminoasă în care este adunată o parte din experiența de viață a scriitorului. Nu cred că noi, cei care vorbim astăzi despre carte, stabilim valoarea cărții. Valoarea cărții este exprimată în complexul de viață care se află cuprins între copertele cărților volumul 1, 2, respectiv 3. De asemenea, valoarea cărții constă în gândurile, sentimentele, concepțiile, atitudinile pe care autorul le-a exprimat în paginile cărții. Și atunci când între conținutul cărții și, să zicem, plăcerea scriitorului, ceea ce cititorului, ceea ce cititorul apreciază. Deci dacă între ceea ce a scris scriitorul și ceea ce apreciază cititorul există un echilibru, atunci scriitorul poate fi fericit și eu cred că domnul Gociu este unul dintre scriitorii fericiți, pentru că, iată, astăzi noi ne aflăm aici și savurăm acest, să zicem, succes. Pentru că domnul Gociu este un fel de războinic al luminii, ca să fac o parafrazez din Paulo Coelho, care, iată, după terminarea unui proiect, sărbătorește victoria, pentru că această sărbătoare trebuie să fie un sfârșit, dar în același timp și un început al unui alt proiect. Noi îi dorim domnului profesor să continue proiectele literare pe care presupun că le are, dacă nu chiar le-a început pe unele dintre ele. Și aș vrea să mai spun că eu am făcut o cronică literară, n-aș numi o chiar cronică, este un cuvânt pretențios. Eu nu sunt critic de literatură, eu sunt profesor de limba română. Am făcut această cronică și am publicat exact o lună în urmă în revista Observatorul din Toronto. În titlul pe care l-am acordat notelor mele a purtat numele O lecție de depășire a limitelor. Acțiunea celor 3 romane, celor 3 părți ale romanului se petrece în obsedantul deceniu, în perioada când scriitorul este student. Structura cărții, cartea cuprinde 5 capitole, o să vedeți cei care nu ați citit-o până acum. Este vorba de această parte a 3-a. Și cu 33 de subcapitole, nu știu eu, cifră foarte frumoasă, cifra 33 și nu cred că este aleasă întâmplător. Cartea are și câteva anexe și cuvinte de mulțumire către cei care, pe parcursul acestui proiect care s-a desfășurat, l-au încurajat, l-au sprijinit, l-au ajutat.
Din punctul meu de vedere, cred că pot să spun despre cartea respectivă că este și o cronică memorialistică, și un roman autobiografic, și un roman inițiatic. La urmă urme și o poveste, și s-a amintit aici de o poveste de dragoste, și nu în ultimul rând este o carte document. Este o carte care depune mărturie despre niște timpuri pe care le-a trăit scriitorul. O parte dintre ele le-am trăit și noi, cei care am venit puțin mai târziu, dar, sincer, mă regăsesc în foarte multe dintre momentele cărții. Mă regăsesc alături de scriitor și de studentul Grigociu în prima zi de cursuri la facultate, în primele zile de cursuri, în zilele când suntem la cantina studențească, dacă bineînțeles avem cartelă, în zilele de examen, profesorii pe care dumnealui atât de frumos îi elogiază, mi-au amintit în mare parte și de profesorii mei. Mi-a amintit și de un cerber pe care și noi îl aveam la poarta căminului și care nu ne dădea voie să venim după ora 11 și eram tineri și eram frumos și iubeam viața. Iar venind după ora 11 riscam să rămânem pe afară sau să escaladăm ferestrele cu ajutorul colegilor și cu ajutorul ceașafurilor din pat. Romanul relevă o personalitate foarte puternică a scriitorului. Este un om drept, hotărât, revoltat atunci când este cazul, este și iertător la un moment dat. Și ce moment mai frumos să ierți pe cineva care ți-a produs atâtea șicane, și mă gândesc la același cerber Pelecan de la Căminul Studențesc, iar în ziua de terminarea cursurilor, de absolvire, nu uită să-i adreseze una din acele înjurături pe care el de obicei le adresa studenților. Mi-a plăcut. A fost aici o înjurătură eliberatoare pentru toate necazurile pe care studentul le-a trăit și pe care acest Pelecan le-a provocat. Foarte frumoasă cartea, mie mi-a plăcut. Dragostea de natură este liantul. Întâlnim aceste descrieri superbe de natură în aproape toate paginile, chiar și atunci când sunt momente mai triste, momente prin care trece studentul, momente mai grele. Descrierea naturii, retragerea în natură îl fortifică și îl face să ia lucrurile de la capăt. Cartea Căminul Racoviță a distinsului profesor Grigociu ne oferă o lecție de demnitate umană, de depășirea propriilor limite, prin perseverență și curaj, prin îndrăzneală și voință, încălcând deliberat acele cutume care ne țin prizonieri. Și câte cutume nu ne țin prizonieri, ne-a dat despre asta probabil altă dată. Mulțumesc din suflet domnului profesor care ne-a oferit o astfel de carte și, cum spuneau și antevorbitorii mei, în momentul în care începi să o citești, nu poți să o lași din mână până nu închizi ultima pagină. Vă mulțumesc! Mulțumim foarte mult! Domnul Popa Floarea, am înțeles că vrea să spună câteva cuvinte la microfon. Vă mărturisesc că îmi plec fruntea tuturor care scot de sub tipar gânduri, idei, învățăminte din punct de vedere moral, social, istoric. Cu atât mai mult îmi vine să-mi plec fruntea celui care le-a dat prilejul ca astăzi să asistăm la un înalt act de cultură. Persoana care o sărbătorim astăzi e cunoscută de către mine, să nu vă speriați că voi face așa o istorie amănunțită.
de acum 56 de ani. Eram într-o comună numită Dăniceu și stăteam de vorbă cu o doamnă învățătoare pe nume Popescu Maria. Se apropie de noi un cuplu de copii. Și întreb pe doamna cine sunt aceștia. Și ăștia nu sunt copii. Ăștia sunt profesori cu universitatea repartizați în satul nostru. Cine era doamna Maria Popescu? Mama scriitorului Dumitru Radu Popescu, care a fost într-un timp și președinte al Uniunii Scriitorilor. Și mă gândesc, Grig a terminat facultatea la Cluj. Dumitru Radu Popescu și-a făcut facultatea și o parte mare din viața lui la Cluj, unde s-a consacrat ca scriitor. Iată ce văd eu acum. Deci din satul și din legătura directă cu scriitorul Dumitru Radu Popescu și peste ani de zile ajungi un veritabil scriitor, Gorciu Grigore. Ce văd eu în scrierile lui Grigore? O sumbră frescă socială, politică, economică, morală a unei societăți în degradare, cum nu s-a mai pomenit în istoria lumii, sau mai zis, zic, a țării noastre. Iată de ce spun aceasta, că are un caracter universal lucrarea sa. De ce universal? Vorbește despre sărăcie. Ori săraci și ceva mai avuți, să nu spunem bogați, săraci și ceva mai avuți, de când e lumea și cât va fi lumea, vor exista asemenea elemente. Dar Grig vorbește despre o brutalitate a sărăciei care a aruncat o întreagă națiune în sărăcie.